Frumoși mei Taur, ce faceți, dragilor? Astăzi vom face etalarea pentru luna iulie, etalare, după cum știm, despre iubire și bănuți. Și vom începe, ca întotdeauna, cu cei care aveți deja o relație. Cum stați cu căldura? Pe unde sunteți? La noi deja ne-au anunțat săptămâna asta 43 de grade, încercăm să supraviețuim. Eu nu mai suport nici măcar un fir de păr pe ceafă, așa că să sperăm că vom reuși să trecem cu bine, că doar ce a început vara. Da, na, aia e. Hai să vedem. Taurii care au o relație, care-i treaba, care energia în luna iulie, dragii mei, pentru voi. 7 de bâte, 2 de spade, multă protecție și apărare aici, și 4 de spade. Ce faceți, dragii mei? Ce ați pățit? Avem un paj de spade, numai spade aici, și 7 de bâte, care este super protecție, super frâne, super blocaje. Există blocaje de comunicare pentru unii dintre voi, blocaje de... Îmi vine să spun, nu neapărat blocaje, pentru că, vezi, Doamne, am rămas șocați în relația noastră și nu mai știm ce să facem cu ea sau ce să facem unul cu celălalt, dar aici e o chestiune de fiecare dintre voi încearcă să se protejeze în felul lui. Fiecare dintre voi își consumă energia într-un anume fel. Avem aici o altă poziție de, hai să o numim, de spionaj, de apărare, de protecție, da? Pajul de spade este cel care stă cu ochii în spate mereu, suflă, ăsta e ăla care suflă în iaurt, e ăla care este spion, caută prin telefoane și așa mai departe. Dacă ce s-a întâmplat între voi are de văzut cu neîncrederea, da? Că nu știu, uite, s-a pierdut încrederea că ce? Abar n-am, m-ai înșelat sau m-ai trădat, m-am simțit trădat într-un fel sau altul. Aici avem această energie între cele două persoane din această etalare, da? Din această variantă, care nu au încredere unul în celălalt. Nu știu neapărat ce s-a întâmplat. Aici avem poziția, dorința unei da? Avem nebunul. Nebunul înseamnă de la zero. Nu neapărat ștergem cu buretele și o luăm de la zero cu relația noastră, însă avem aici o conotație de un nou început. Asul de monede, da? Un nou început, vrem din nou să ne mai dăm o șansă, să spunem așa. Am văzut același lucru și la berbec. Eu nu știu dacă aveți de-a face unii dintre voi cu un berbec. Acolo vedeam același lucru cu alte cărți, dar cam aceeași conotație, da? Acum, și acolo am văzut destul de multă toxicitate la berbec, dar aici nu văd toxicitate, aici văd foarte mult, dacă l-am luat ăsta cu crace în sus, văd foarte multă poziție de apărare, da? Deci, ori unul dintre voi doi se chinuie să scoate la suprafață ceea ce celălalt nu vrea să zică. Doiul de spade este o carte de nu vreau să văd, nu vreau să aud, nu vreau să spun, da? Dacă a avut loc o trădare și cel care a fost trădat este pe poziție de victimă aici, este cel care caută informații, pentru că pajul de spade e căutătorul de informații. Sherlock Holmes, de aia se spune spionul. Caută informații oriunde poate să le obțină, ca să nu se mai regăsească cu nou în brațe. Adică cel care a trădat nu recunoaște că a trădat. Poate să fie doar în imaginația voastră sau, mă rog, poate să nu fie real pentru unii dintre voi, să fie doar o bănuială de-a voastră. Poate să fie, nu zic că nu. Taurii sunt posesivi ca persoane. Dacă mă iau și de etalarea pe care am văzut-o la berbec și berbecul, dacă aveți legătură unii dintre voi cu un berbec, și berbecul este la fel de teritorial și de posesiv ca și taurul. Indiferent că sunt energii diferite, există această teritorialitate. Dacă ne uităm la animalele berbec și animalul taur,
au aceeași conotație, da? Dacă ne uităm în natura, în lumea animală. Așadar, există în ambele persoane același gen de teritorialitate și de posesivitate. Ideea este că gelozia sau spionajul, da, nu îl putem duce la extremă într-atât încât relația noastră, să terminăm relația energetic vorbind. Aici e un mare consum de energie doar prin toată ziua. Dăm telefonul să văd. Nu te cred. Poți să-mi zici câte luni și în stele, nu te cred. Nu am încredere în tine, nu o să recuperăm niciodată încrederea. De ce nu recunoști că m-ai înșelat? Bla, bla, bla. Da, deci aici vedem acest gen de comportamente care duce relația sau duce ambii parteneri la finish emoțional, finish energetic, da? Aici e ca și cum sfatul, dacă vreți să găsim un sfat, este: depășiți-vă depășiți aceste bariere, acest blocaj de toate între voi. Eu aș spune că e o luptă, insist, dacă, eu mereu insist pe același lucru am zis și la berbec. Da, poate n-aveți nicio legătură cu berbecul, dar insist, când ne hotărâm să ne mai dăm o șansă, bă frate, puțin cap pe umeri, puțină maturitate, puțină disciplină sau autodisciplină și hai să vedem ce facem cu ce s-a întâmplat. Că aici noi ne-am hotărât să mai dăm o șansă, da? O dăm sau nu o dăm? O dăm și ce facem mai departe după ce dăm șansa? Stăm așa, n-am încredere în tine, unde te duci, de ce n-ai venit la ora cutare, de ce nu mai răspuns la telefon, de ce? Aici veți ajunge. Luna iulie e posibil pentru unii dintre voi să aducă un colaps emoțional, pentru că aici este o stare de boală, aici este o îmbolnăvire a relației sau a ambilor parteneri, da? Din cauza faptului că fiecare, unul se chinuie să-l facă pe celălalt să recunoască că e sau nu real că a avut loc o trădare, voi știți mai bine, și se dedică în a încerca să găsească informații pentru a-l confrunta, să-i zică, uite, vezi, tu ai zis că nu și nu și nu și uite, eu îți demonstrez, sau dacă vei găsi acele informații, dar eu aș spune că nu le vei găsi. Și nu știu de ce. Îmi vine să spun că pentru unii dintre voi e doar în mintea voastră. E doar posesivitatea voastră, gelozia voastră care vă face să stați în gardă și să-l bănuiți pe celălalt care avea pe altcineva. Nu cred să fie real. Pentru alții dintre voi, da, este real, dar e o chestie din trecut și cu care se ține langa până în ziua de astăzi, indiferent că ați dat o șansă, o nouă șansă relației, da? Asta e marea problemă. Comunicarea nu este una eficientă pentru a rezolva problemele astea, din câte se vede. Ar trebui, sfatul este, încercați să găsiți maniera în care să discutați cu adevărat, dacă tot v-ați mai dat o șansă, discutați pentru a construi, nu pentru a distruge. Acel 4 de spade poate fi imaginea îmbolnăvirii relației din cauza acestei energii de bănuială toată ziua, bună ziua, 24 din 24, mi-ai făcut, mi-ai dres, m-ai înșelat, o să-ți demonstrez, dă telefonul, de ce nu-mi răspunzi, chestii de genul ăsta care obosesc enorm. Da, taurii singuri, hai să vedem ce vedem pe la voi, dragii mei, pentru luna iulie 2026. Iubirea.
mama ei de iubire. 4 de cupe. Da, începem și la voi. 10 de bâte. Ce faceți, mai oameni buni și voi? Și 2 de bâte. Și 4 de monede. Și aici avem imaginea posesivității și a ținutului langa, un lucru de care nu vrei să te descotorosești. Pentru unii dintre voi cei singuri aveți voi aici o pată pe creier, da? Ei, știți că eu așa vorbesc, aia e, na, cui nu-i place să nu mă privească. Aveți voi, țineți voi, târâți ceva după voi în sufletul vostru, în creierul vostru. Poate să fie orice, poate să fie o poziție căpoasă, da? Pur și simplu, adică dacă intră cineva în viața ta, tu ești doar pe poziția asta, nu frate? Criteriile ca la carte, trebuie să fie așa, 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 așa. Nu ai niciun soi de flexibilitate aici, foarte multă rigiditate, da? Și foarte multă moftureală, îi zic eu câteodată stuia. Sau această energie joasă în care, băi, eu vreau o relație, dar sunt apatic, n-am chef să mă deplasez, n-am chef să mai iau un câr cu alții, da, să mă obosesc aici, să mai, nu știu, să mai am date-uri sau chestii de genul ăsta, dar vreau, da. Aici e ca și cum vi se spune, măi, dragă Taur, dacă tu chiar pe bune îți dorești aici, întreabă-te. Pentru că aici avem imaginea acelui care este acum în prezent, în viața lui, e persoana care, Doamne, a ajuns undeva. Pe ce poziție ești din punct de vedere sentimental în viața ta în momentul de față? Ești pe poziție de căpos? Pentru că aici pare că ai avut o relație care s-a încheiat. Din păcate, s-a încheiat într-un mod urât, poate unii dintre voi aici am în 3 de spade, poate unii dintre voi s-a încheiat printr-un, nu știu, printr-un scandal, prin trădări, din cauza trădărilor și așa mai departe. Ideea este ok, în momentul de față tu păstrezi doar această imagine din trecut a vechii relații pe care ai avut-o? Duci în continuare bagajul acesta, da? De aoleu, toate femeile sunt la fel sau toți bărbații sunt la fel? Pentru că aici ai nevoie să te descotorosești de aceste bagaje, da? Flexibilizează-te un pic și de-aia spun, poziția în care ești azi, mă rog, în această perioadă. Cine ești tu și ce vrei pentru tine pe viitorul tău, pentru că aici această persoană se uită în zare, se uită departe. Ea vrea altceva, vrea să ajungă undeva, are un obiectiv. Aici avem imaginea ambițiosului. Tu ai vreo ambiție sau doar pur și simplu accepti așa viața și soarta ce ți-a dat până acum și ți s-a cam făcut lehamite să mai vrei date-uri? Întrebați-vă voi știți în ce poziție sunteți. Aveți toate șansele să, dacă reușiți să vă descotorosiți de aceste suferințe, da? Aveți toate șansele ca pe viitor să vă construiți o relație, să cunoașteți pe cineva, bineînțeles, întâi. Ideea este că trebuie să lucrați la apatie și la această mofturoșeală, cum îi zic eu, în cazul în care sunteți mofturoși și rigizi, că nu găsiți persoana aia care să bifeze toate dorințele voastre. Aici avem o problemă, pentru că există o persoană. În 4 de cupe întotdeauna avem imaginea unei mâini. Mă rog, aici arată doar ca o cupă ieșită de undeva din neant, da? O vedem aici. Și persoana asta nu e conștientă de cealaltă ofertă persoană, da? Nu, ea doar se uită așa, apatică în viața care o are și zice, ce nesatisfăcută sunt în viața mea.
dar nu este conștientă că există cineva care și-ar dori ceva, da, cu ea. Din cauza faptului că tărăște bagaje în loc să ridice capul de la pământ. Foarte mult stres aici. Poate să fie nu neapărat stres, ci pur și simplu foarte multe responsabilități, ca și cum taurul singur zice: nu, păi dar eu nu mai îmi trebuie mie, nu mai am timp. Nu mai am timp să mă duc la date, da? Nu neapărat că e moftureală, ci este pur și simplu sunt foarte obosit pentru că nu fac decât să muncesc, e foarte tipic taurin, pentru că am niște planuri, am eu o ambiție, nu știu, trebuie să ajung șef de director sau unde vreau eu să ajung din punct de vedere financiar, n-am timp de iubire. Hotărăște-te, dragă taur, aici dacă ești singur, hotărăște-te ce vrei de fapt. Pentru că stresul ăsta ți-l induci singur, faptul că tu nu faci altceva decât să muncești și partea emoțională ai pus-o pe locul 2, aia e. Viața nu e doar despre muncă, e și despre a simți cu adevărat că o trăiești, că doar muncind nu simți că trăiești. Acum fiecare cu părerea lui, însă cam aia e. Când nu ai satisfacție emoțională, tu poți să strângi 12 milioane de averi, nu în 12 milioane de euro mă refer, nu. O avere, două averi, fiecare cu suma ei de bani. Tu poți să strângi câte milioane de averi vrei. Dacă nu ai nicio satisfacție emoțională, așa pe șleau vă zic, te piși pe ei de bani. Da? Banii îți aduc hai să spunem așa, o liniște din punct de vedere că, bă, nu te agiți, că n-ai cu ce să-ți plătești facturile sau nu poți să te duci tu în vacanță sau îți fac viața mai ușoară. Dar nu ți aduc satisfacție emoțională. Îți aduce satisfacție emoțională pentru că dacă ai bani, plătești pe una, pe alta sau pe unul și pe altul să te satisfacă sexual cel mai mult, că emoțional nu are cum. Nu poți să cumperi iubirea. Nu poți să o cumperi, poți să ai 5 milioane de averi. Da, insist. Așa că încercați să ieșiți de rigiditatea aia și să puneți mâna să vă auto-observați ce se întâmplă de fapt cu atât de multă delăsare emoțională, îmi vine să zic, că văd la voi. Da. Hai să vedem bănuții, să vedem câte milioane de euro face taurii. Face taurii, vai, ce-am vorbit și eu. Fac taurii, da. În luna iulie. Nebunul, un nou început pentru unii dintre voi, 2 de monede, 2 oferte, 2 opțiuni, 2 situații și sunteți obligați într-un fel sau altul să faceți o alegere în această perioadă, dragii mei. 4 de spade, te văd foarte consumat. Îți consumi energia pentru că nu știi care e cea mai bună opțiune pentru tine. Ai mai multe variante, nu ai una singură. Tu vrei să pornești pe un alt drum, vrei ceva nou în viața ta, vrei ceva mai incitant, vrei ceva mai, nu știu, mai ești deschis către nou din punct de vedere financiar, da. Fie că e vorba de o colaborare, fie că e vorba despre o asociere, fie că e vorba despre 2 locuri de muncă sau ai un job și ți-a ieșit altul și poate că e mai incitant. Există un soi de risc aici, atenție, când apare nebunul, întotdeauna putem să vorbim despre un soi de risc. Aș spune că sfatul acestor cărți este nu te grăbi, nu lua nicio decizie impulsiv. Cântărește foarte bine, evaluează pro și contra din acest nou drum, din aceste 2 lucruri pe care le ai. Da? Că sunt 2 oferte, cântărește-le bine, vezi pro și contra de la fiecare dintre ele. Că ai un job și, nu știu, ți se propune o asociere sau o colaborare,
Cântărește din nou pro și contra, ca să vezi care sunt avantajele și care sunt dezavantajele pentru tine. Da? Pentru tine pe viitor. Dar nici nu cădea în cealaltă extremă în care să stai și să-ți mănânci capul și să zici aoleu, aoleu, nu știu ce să fac, ambele variante sunt la fel de incitante, ambele variante sunt la fel de bune. Meditează, 4 de spade, o carte a meditației. Ia-ți timp, nu meditație de aia să te așezi așa în zen, ci pur și simplu ia-ți timp, ia o pauză, da? Ia o pauză și încearcă să nu te gândești doar cât de bune și minunate sunt ambele oferte. Trebuie să existe imposibil. Imposibil ca balanța să fie echilibrată în totalitate. Da? Imposibil ca între cele două oferte sau situații să nu găsești una care este cu mai multe avantaje sau cu mai puține, ca să poți să-ți dai seama care este decizia cea mai bună pentru tine. Insist, poate exista risc dacă nu îți iei această pauză pentru a cântări foarte bine ambele variante. Pare că în luna iulie Taurul este curios de un nou început, de altceva în viața lui. Din punct de vedere financiar, bineînțeles. Da, riscul nu este mare decât dacă te grăbești și nu meditezi. Cam aia e. Nu aș spune că poți să ajungi să iei o decizie proastă. Taur în general nu ia decizii proaste pentru că natura lui este să aibă răbdare și să rumege foarte mult. Taurul este un animal rumegător, cred că se zice, nu știu cum se zice în românește, așa că are nevoie să rumege. Dar să nu cadă în rumegarea aia constantă de stau 40 de ore continuu gândindu-mă doar la acel aoleu, nu știu care e cea mai bună soluție. Da, nu mai am altceva, dragii mei, vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!